Balanțele mele frumoase, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iunie. Etalare cu mesaje bonus, bineînțeles, de la acest minunat oracol în număr de 3 mesaje, iar din acest set de cărți vom scoate, nu știu, explicațiile sau ce amănunte putem să mai dibuim, da? Hai să vedem. Tăiem cărțile și vom scoate 3 mesaje, uite așa pe dos să nu le vedem, da? Energia generală, să spunem așa, responsabilitate. Mesajul principal este responsabilitate. Acum, ori se cere mai multă responsabilitate, asumare din partea voastră, ori vi se spune că sunteți foarte responsabili. Acum nu m-aș duce într-atât încât să zic extrem de responsabili. Eu sunt destul de extremistă, dar vom vedea ce ne transmit celelalte mesaje. Ideea este că există aceste două posibilități, da? Hai să vedem. Primul mesaj este un da. Dragă balanță, ai o mare confirmare aici. Dacă aveai întrebări într-o anume, nu știu, legat de ceva anume specific din viața ta, aici ai un da. Hai să vedem la ce se referă. Ok. 2 paji, foarte interesant. Paji de cupe, paji de spade. Pajii în general sunt mesageri. Primul cuvânt cheie când vedem valeții sau pajii sunt mesaje. Dacă aștepți mesaje, vei primi acele mesaje. Sau dacă aștepți un răspuns, poate fi o confirmare aici, o confirmare pozitivă. Dar aș spune că nu va fi nimic bătut în cuie, adică definitiv. De ce? Pentru că avem pașul de spade care ne arată o persoană vigilentă, sau cel puțin mesajul acestui paj este de fi totuși în gardă, fi totuși atent. Nu fi inocent. Aici l-avem pe cel mai inocent dintre toți. Ăsta cumva crede tot ce zboară se mănâncă cumva, da? Așa că, dacă tu aștepți o confirmare, un răspuns de undeva, nu contează, de la o persoană, de la o, nu știu, instituție, răspunsul este afirmativ, însă tu nu crede tot ceea ce ți se spune, fi totuși vigilent. Cam asta este, hai să spunem așa, sfatul. Pentru alții dintre voi, de-aia, vezi, deja se leagă aici, e o chestiune de asumare și de responsabilitate. Încearcă să fii foarte matur sau foarte, nu știu, împământat. Responsabilitatea înseamnă împământare. Un adevărat adult, pentru că răspunsul, chiar dacă e pozitiv, deznodământul nu pare să fie să ducă foarte departe. Experimentează. Dacă e vorba despre un răspuns pe care îl aștepți de la cineva din punct de vedere emoțional, amoros, copii, poate de la copii așteptați, nu știu, un răspuns. Aici răspunsul este pozitiv, insist. Însă, fiți cu ochii în 7. Dați-le voie copiilor să, nu știu, să vă mai demonstreze în timp anumite lucruri. Dați-le voie să experimenteze. Experimentați împreună cu ei, de ce nu, dacă e vorba de copii. Dacă e vorba despre o relație de iubire, răspunsul, implicarea pare că este, pare că există, da? Însă continuați să experimentați și să învățați împreună. E o chestiune de trebuie să învățăm împreună să construim.
în relația noastră sau să construim o relație împreună. E, de-aia spun, învățare aici. Pașul de spade este învățăcelul din tarot. Și ăsta este cel care experimentează din punct de vedere emoțional. Ăsta e visător, idealizează, nu neapărat cai vers pe pereți, dar el are o imagine a relației, a iubirii și așa mai departe. Și de aia spunem că pașul de cupe este cel mai este acea energie care ne face să fim foarte creduli. Încearcă doar să înveți alături, să învățați unul lângă celălalt, pentru că pare că aici vorbim despre două persoane necoapte, ambele sunt necoapte, da? Deci avem doi pași, marea diferență nu e. Doar că unul poate e mai idealist și mai visător și mai îndrăgostit, etern îndrăgostit, iar celălalt este mult mai cu capul pe umeri, dar partea negativă ar fi defensivă, tot timpul în gardă, dacă să nu fiu rănit, să nu fiu, nu știu, da? E o chestiune de a învăța să construiți împreună, da? E ca și cum spuneți da acestei persoane, acestui partener, dacă l-aveți, și faceți eforturi, ca și cum pas cu pas luați-o de la capăt, în cazul în care vorbim despre o relație de lungă durată, luați-o de la capăt, însă învățați alte maniere de a vă exprima din punct de vedere emoțional, introduceți și jocul, curiozitatea în viața voastră, pașii sunt curioși, introduceți explorarea etapei la care ați ajuns, pentru că nu mai suntem copii mulți dintre noi, da? Aici poate să fie o nouă etapă într-o relație de lungă durată care este îndemnată să-și dea o șansă la a învăța să funcționeze acum, dacă aveți 40-50 de ani, nu știu, da? Hai să învățăm să ne cunoaștem acum, cu 40-50 de ani, ce vrem acum unul de la celălalt sau de la relația asta. Bine, și asta o spun din experiență, că și noi, eu și soțul meu, când am ajuns la 42-45, de la 40 de ani trecem la altă etapă și intrăm în criza aia de la jumătatea vieții, se numește, și e ca și cum, băi, nu ne mai regăsim, nu mai suntem nici copii, nu mai e nici așa foc și pară. Hai să vedem că acum suntem în etapa asta, ce nevoie am eu acum, ce nevoie ai tu acum în această etapă a vieții tale. Cam asta simt că se transmite și la voi. Avem verbul creator, deci aici despre a comunica, despre a vorbi despre ce vă doriți, da? Hai să vedem la ce se referă, ce soi de comunicare. Rege de monede. În principiu aș spune o comunicare foarte reală, da? Bazată pe realitate și pe construcție. Și o comunicare matură și realistă, constructivă, da? Ca noi să putem crea ceva solid și serios, pentru că aici l-avem pe reprezentantul pământului, da? Regele de monede, cel care construiește, cel care ajunge la, nu știu, materializare destul de mare, să spunem așa, ca noi să ajungem să creăm stabilitate, o construcție sănătoasă,
Deci, într-un fel sau altul trebuie, da, eu spun de foarte multe ori cuvântul trebuie, na, eu l-am foarte bine implementat în subconștientul meu. Trebuie, dragii mei, să ajungem sau doar prin comunicare deschisă, sinceră, realistă, constructivă, putem să ajungem să construim cu adevărat relații sănătoase. Doar așa, da? Când suntem adulți cu adevărat, această combinație ne poate vorbi despre maturizare completă, un adevărat adult sau doi adulți adevărați, nu doi copii care își spun da aventurilor, să nu mă înțelegeți greșit, nu vorbesc despre trădări, da? Aventurii la nivel de energie, de copilărie, da? Vreau să simt, vreau să simt, vreau să explorez, vreau să nu mă plictisesc în relația mea, vreau să bla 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 aici. Ca adulți, dragii mei, când ajungem după o anumită vârstă, vrem liniște, vrem pace, vrem armonie, vrem, nu știu, sănătate, da, vrem să ne simțim echilibrați. Marea Preoteasă vorbește despre echilibru. Poate că e o chestiune de, da, aici am responsabilitate, nu îmi iau ochii de la mesajul ăsta, poate e o chestiune de unii dintre voi nu știți cum să echilibrați această dorință de a continua sau ca și cum să existe și energia de joacă, de copii, să nu piară copilul interiorul, cum se tot spune, da? Și în același timp să fim și oameni responsabili cu capul pe umeri și așa mai departe. Putem să ajungem la acest nivel de echilibru în momentul în care, bineînțeles, învățăm să spunem absolut tot ce. De ce să spunem? Pentru că aici avem această imagine care ne arată gâtul persoanei, da? Învățăm să spunem cu adevărat ce ne dorim în această etapă a vieții noastre și să ne responsabilizăm, ne asumăm răspunsul celuilalt. Aici pare că este hai să spunem așa, un acord, adică celălalt este de acord sau va fi de acord. Important este ca tu să îndrăznești să spui da, tu să îndrăznești să spui vreau ca celălalt să știe cu adevărat ceea ce eu îmi doresc. Foarte exprimare emoțională, deci aici la voi e doar despre a comunica, dragii mei. Balanțele sunt persoane care sau mă rog, arhetipal vorbim, balanța este o zodie care este emoțională și mentală în același timp. De ce? Pentru că este guvernată de Venus și este un semn de aer, adică un semn mental, da? Vorbim despre persoane capabile, da, balanțele sunt foarte capabile să se exprime din punct de vedere emoțional, trecând prin, da, să discearnă foarte bine ceea ce au, ceea ce vor, ceea ce își doresc. Ideea este că de foarte multe ori, aici am în această imagine măscuța pe față, da? De foarte multe ori balanța cade în păcatul, asta este partea negativă a arhetipului balanță, cade în păcatul aparențelor sau în păcatul acelui, cum să-i spun, că nu mi iese acum în românește, a nu deranja. Și de aia de foarte multe ori preferă să nu spună, de aici măscuțele, preferă să nu spună anumite lucruri ca să nu deranjeze sau să nu
provoace cine știe ce altercații și preferă să tacă și să înghită. Ei bine, aici, într-un fel sau altul, îi se spune dragi balanțe sau drage balanțe. E momentul să vă responsabilizați și să spuneți ceea ce aveți de spus. Sunteți persoane adulte, nu mai sunteți niște copii. Indiferent că veți deranja, aia e, încercați să fiți atenți la cum spuneți lucrurile, pentru că și în viața mea, în experiențele prin care eu am trecut, de foarte multe ori am ajuns la concluzia că nu ne deranjează ce ni se spune, da? Ne deranjează cum ni se spun anumite lucruri. E o mare diferență, da? De-aia spun, încercați să învățați cum să spuneți lucrurile, nu să spuneți lucrurile. Da? Cred că s-a înțeles. Cu siguranță s-a înțeles. Dar este momentul să vă exprimați alt paj aici. Poate că e doar o chestiune de practică. E ca și cum vi se spune, uite, 7 de spade, vi se spune practicați. Practicați exprimarea din inima. Practicați comunicarea. Dar aici avem un 7 de spade. 7 de spade e tot o carte de măscuțe, de ascuns, de mă fofilesc, prefer să tot așa prin învăluire să spun anumite lucruri, nu-mi dau voie să spun sau îmi țin în frâu impulsurile, da, aici vorba despre mi-ascund impulsurile sau compulsiunea, că există anumite momente în care suntem foarte compulsivi când ne apucă spumele, da, cum zic eu. Ideea este ok. Avem 3 paje aici. Mie mi-atrage foarte tare atenția pentru că poate să fie o mare cheie. Când o persoană este adultă, indiferent că s-a maturizat sau nu, indiferent că are 40, 50, 60, 70 de ani, încă poate să schimbe lucrurile în viața ei, încă poate să-și creeze o altă viață. Când spun să-și creeze o altă viață, hai să nu ne ducem atât de departe încât să zicem poți să o iei de la zero și dacă ai 60, 70, 80 de ani, nu, dragi mei, că nu e despre a ne duce pe flower power, nu, aici e despre a fi realist, da? Când spun să îți începi o nouă viață, să îți creezi o nouă viață, nu este să o iei de la zero cu o altă persoană, dacă ești singură, de exemplu, sau habar n-am, orice alte exemple. Nu, este despre îmi dau voie într-un fel sau altul, spun da, îmi dau voie să mă exprim în felul în care simt acum, în acest moment al vieții mele, și asta face să creez în viața mea mai multă stabilitate, mai mult respect din partea celorlalți, pentru că sunt o persoană care de-a lungul vieții am învățat, Marea Preoteasă ne învață, este energia învățării, am învățat să fiu o persoană responsabilă și sănătoasă la cap, cum îmi place mie să zic, și asta nu mai trebuie ascuns, adică de ce să mă mai dau după deget și să nu spun lucrurile pe șleau, da? De ce să nu spun lucrurile pe șleau și să mă învârt aici cu măscuțele pe față că nu vreau să deranjez? Dragii mei, cine se deranjează este problema lor, nu e problema voastră. Nu te mai autosabota aici, într-un fel sau altul, da? Ți se spune. Nu te mai autosabota. E ca și cum, de ce să alegi să te comporți ca un copil, de aia spun că mi-atrage atenția, când tu ești de fapt un adult și lucrurile trebuie spuse așa, ca un adult. Dom'le, aia e, eu am ajuns la 49, pardon,
La 48 de ani, mă duc mai departe, am ajuns la 48 de ani ca să ce? Ca să stau, să dau explicație sau să îmi pun măști pe față, să păstrez aparențele, că să nu-mi deranjez copilul? Adică despre ce vorbim? Eu am crescut niște copii sau am crescut un copil, de exemplu, care poate ar trebui să stau în gardă cu el și să știu să-i spun anumite lucruri într-un fel anume, dar nu să nu-i spun tot, adică să mă dau după gardă așa. Nu, frate, stai puțin, că până la urmă eu te-am făcut, eu te-am crescut, așa am știut să te educ cât de bine am putut eu, da? Că și eu am învățat să fiu părinte, da? Aia e, dar nu stau să te tratez cu mănuși pe tine pentru că te deranjezi tu ca copilul meu. E problema ta, și tu ca copil trebuie să înveți să, nu știu, habar n-am, să înveți să respecti. Aici e vorba de a nu mai fugi din fața responsabilităților comunicative, doar cu condiția, cum am zis mai devreme, să învățăm fiecare dintre noi să spunem cum să spunem lucrurile, da? Dar aici e vorba despre asta. Asumarea a cine ești în momentul de față, că nu vorbim doar de persoane de 50, 60, 70 de ani. Indiferent de vârsta pe care o aveți, cei care mă ascultați, asumați-vă ceea ce voi ați maturizat în voi și comportați-vă ca atare, ca adevărați adulți. Nu mai stați să fiți inocenți, pentru că aici de-aia spun că e o chestiune de inocență. E ok să nu ne omorâm copilul interior și bla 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 ce spun specialiștii ăștia, da, dar nu să rămânem, Doamne iartă-mă, prostăvăi sau prostănăi, că nu știu cum să zic corect, și să fim așa, să punem botul la toate vrăjerile, la toată lumea. Nu, frate, stai puțin. Stai, pentru că ajung eu să mă mint pe mine singură, eu să stau să păstrez zâmbetul pe buze când de fapt nu-mi dau seama că am pus botul la vrăjală, da? Deci aici e o chestiune de ok, stai, hai să vedem, responsabilitate. Tot ce fac e responsabilitatea mea, tot ceea ce fac trebuie să-mi asum. Cam asta e ideea, da? Poate unii dintre voi trebuie să fiți foarte atenți în momentul în care dați de persoane de-astea lingușitoare. Aici poate să fie un avertisment. Nu mai spuneți da, niciodată nu spuneți nu. Nu mai spuneți da la toată lumea, fără să fiți cu ochiul pe celălalt, mai ales când e așa, când sunt mironosițe din astea și vai ce frumoasă ești, vai ce... Sau bărbații, nu? Cum încearcă să ne îmbărlige pe noi femeile. Ești minunată, ești specială, n-am mai întâlnit femeie ca tine, bla bla bla. Stați în gardă, dragi femei, dacă e cazul aici. Și aveți grijă la ce spuneți da. Sau cui spuneți da. Dacă tu știi sau ai simțit, ai intuit, că aici avem și o chestiune de intuiție. Când tu ai intuit că persoana asta, băi, are posibilitatea să fie o persoană cu care îți construiesc ceva sănătos, dar totuși îi simt așa niște vibe-uri măscuțe, chestii, trestii de aventurier, de faptul că mi-ascunde anumite lucruri, poate că e așa cumva un jucător. Păi ce facem, fraților? Mai zicem da? Nu mai stăm în gardă? N-avem și noi, da? Intuiția, n-avem corpul cu cele 5 simțuri care ne avertizează și ne zice hei, garda sus că te ia valul iarăși și te duce unde nu trebuie. Responsabilitate, cam aia e. Multe de spus aici, dar
Cam asta e, poveștile s-au intersectat, sunt mai multe variante aici, dar na, nu e o etalare personală ca să pot să zic cu exactitate o singură variantă. Cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva, foarte interesante mesajele. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ceau!